Incendiile care pârjolesc estul Siberiei s-au extins și în China. Potrivit serviciului de urgență, flăcările au ajuns în Mongolia interioară, unde 85 de clădiri au fost distruse. Sute de pompieri încearcă să stingă incendiul. În estul Siberiei, situația rămâne a fi gravă. Imaginele filmate cu o dronă sunt apocaliptice. Potrivit presei, suprafața afectată s-a mărit de 8 ori în ultimele 24 de ore, ajungând să depășească 24.000 de hectare. Numărul celor decedați a crescut până la 23. Peste 1.200 de clădiri au fost distruse. Mii de pompieri și militari ruși luptă cu flăcările. Potrivit autorităților, focul a pornit de la arderea deșeurilor și a ierbii uscate. Din cauza vântului puternic, incendiul s-a extins rapid.